Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind, în momentul de față, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care vezi această citire. Câteva ore, maxim câteva zile. Hai să vedem așadar care este situația în care te afli în acest moment și ce urmează să se întâmple. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele ți se pot potrivi. Te rog să selectezi informațiile. Bun, în momentul de față văd că ești preocupat de ceva anume împreună cu o persoană dragă ție. Unii văd că sunteți într-o perioadă în care, uite, ați ieșit dintr-o relație toxică sau este o perioadă în care vrei să-ți vindeci inima, te uiți către noi oportunități. Văd aici o nouă persoană în viața ta care a apărut sau care urmează să apară. Simt că vrei să trăiești o altă viață, vrei lucruri noi, da? Vrei lucruri noi. Văd o situație toxică în care ai fost și care să știi că se duce, da? Se elimină din viața ta. În momentul de față, așa cum spuneam, văd faptul că te ocupi foarte mult de ceva anume împreună cu o persoană dragă ție. Poate să fie și o discuție pe care o ai cu un prieten sau cu cineva legat de un loc de muncă, legat de o afacere. Însă văd aici și o relație profesională foarte intensă pentru unii. Sau, așa cum spuneam, un prieten sau cineva care lucrează cu tine. Bun, văd aici faptul că tu în acest moment fie ești în vacanță, îți dorești un drum lung, vrei să călătorești undeva, țintești undeva foarte sus, ceva care să-ți aducă relaxare. Pe de altă parte, văd că e posibil să fii undeva la drum de această persoană, deci plecată într-o altă țară sau într-un alt oraș. Să vedem în continuare. Regina de gheață avem aici. O conexiune văd cu o femeie, poate să fie mama, poate să fie o femeie singură, rece, intelectuală, cineva care vede foarte clar situația. Da? Sau acest bărbat sau această femeie la care tu te gândești poate să fie sub influența unei astfel de persoane. Să vedem, în inima ta, wow, pasiune, se pare că tu ești într-o perioadă în care vrei să te bucuri de viață, ai niște sentimente pasionale față de cineva, față de o situație anume. Și să vedem cealaltă persoană. Da? Wow, cineva aici simte faptul că își dorește ceva stabil cu tine. Da? O relație stabilă de prietenie, o căsnicie, o logodnă, o relație serioasă văd aici. Cineva chiar se simte, da, atras cumva de tine. Este o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea, care știe foarte bine ce își dorește. Să vedem în mintea ta, se pare că aici tu vei avea parte de o surpriză foarte, foarte rapid, din momentul în care vezi citirea. Foarte rapid. De asemenea, te afli într-o perioadă în care nu vrei să-ți mai programezi nimic. Vrei să lași lucrurile să curgă de la sine. Te lași în voia divinității, te lași în voia evenimentelor care se petrec. Da? Te gândești la un cadou, la o zi de naștere, la o surpriză. Sau te gândești că această persoană poate să fie ca o surpriză, ca un cadou din partea Universului pentru tine. Mai văd aici că la muncă ai un coleg sau o colegă, da, care este foarte atent la tine. Cineva care vede situația asta ca fiind o relație profesională, ca fiind o relație în care lucrați la ceva împreună sau pentru alții, atenție, poate să fie vorba despre faptul că
cineva vrea să lucrați la această relație, deci cineva vrea să luați lucrurile încet și sigur, cu seriozitate, cu liniște, cu pace. Deci sunteți în energii total diferite în momentul de față. Să vedem ce urmează aici, iar dacă aștepți un răspuns de la muncă, să știi că acesta vine. Cumva îți analizează acum CV-ul acel angajator sau persoana respectivă poate acum să ia o decizie. Și să vedem ce urmează. Bun. Văd aici că o femeie va avea un rol foarte important în relația asta. Este vorba despre o femeie matură, din înalta societate. Este cineva care îți face cunoștință cu o persoană, dacă ești singur sau singură, sau este vorba despre cineva care îți va oferi niște sfaturi care vor face ca relația să se schimbe. Să vedem pentru tine, libertate. Văd că în următoarele ore, da, vei trăi un moment de libertate, te vei bucura de viață, poate îți vei dori să fii singur sau singură. O perioadă în care pur și simplu văd că vei avea o stare extraordinar de bună. Să vedem în continuare, uite, văd aici o nouă persoană care poate să apară pentru unii dintre voi. Sau o reacție copilărească pe care cineva o va avea. Poate să fie și o persoană mai tânără pentru unii. În alte cazuri, nu știu, te sună copilul sau intri în contact cu un copil sau cu o persoană mai tânără, cu o persoană dragăție. Mai văd și pe cineva care va fi într-o stare în care își va dori un nou început. Sau, bun, în inima ta. Tu vei da dovadă de inocență, de puritate. Văd că în următoarele ore te vei simți foarte bine tu cu tine, te vei simți foarte eliberată. O veste bună care apare pentru sufletul tău și care te va mira destul de mult. Și apoi, văd că în viitorul apropiat, deci în câteva ore, da, maxim o zi, cineva îți va spune ceva, da? Un secret, sau poate să fie vorba despre faptul că cineva îți dă un mesaj sau cineva vrea să vadă ce faci, dar văd și niște vești pe care le vei primi. Văd aici o conexiune cu un vecin sau cu o persoană care se află în apropierea ta. În mintea ta, wow, se pare că tu aici vei fi foarte încântat de ceea ce se va întâmpla. Văd un suflet geamăn în mintea ta, adică o persoană cu care tu te asemeni foarte, foarte mult. În viitorul apropiat văd că lucrurile se vor lega foarte bine, nu va fi nevoie să faci foarte mare efort, fie în relația asta, fie în situația în care te afli. Poate intri în contact cu o rudă sau cu o persoană care seamănă foarte mult cu tine, dar pe tine clar aici te văd într-o energie extraordinar de frumoasă. Cealaltă persoană, ok. Uite aici că cineva te va aprecia foarte mult. Cineva va gândi că tu ești o persoană de calitate, că ești o persoană de valoare, că ești o persoană de încredere. Da? Văd pe cineva care își va dori aici ceva foarte mult în legătură cu tine. Dar, repet, această femeie are un rol foarte important. Este o femeie matură. Hai să vedem în continuare. Wow, aici văd o întâlnire într-un grup de oameni pe care o vei avea. O întâlnire cu familia, o întâlnire cu prietenii, în alte cazuri. Iar relația aceasta, să știți că va merge aici spre o direcție mult mai pozitivă, mult mai frumoasă. Veți fi mult mai familiari unul cu celălalt. Da? Apoi, wow, și suflet pereche, dragilor, aici e o conexiune foarte profundă. Te văd într-o relație în următoarele zile cu cineva, într-o conexiune. Fie o întâlnire cu un prieten, fie ceva mai important de atât, poate o relație de iubire. În exterior văd un blocaj pe care cineva îl va avea sau cineva care blochează un drum. Cineva care spune gata, nu vreau să mai merg pe drumul ăsta, vreau să schimb direcția. În inima ta. Văd aici că
vei fi foarte sigur pe sentimentele tale și văd că vei fi influențat foarte mult de către o persoană care fie poartă uniformă, fie aici văd că te vei ocupa foarte mult de niște chestiuni personale legate de casă, de familie, dar văd un bărbat în inima ta. Ia să vedem în continuare. Da? Văd aici că în viitorul puțin mai îndepărtat, câteva zile, cineva va avea parte de un blocaj din partea unei foste iubiri, din partea unei foste relații, însă persoana asta e ca și cum va spune gata, pun punct la situația respectivă, nu mai merg pe drumul respectiv, pentru că tu ești persoana pe care am impresia că o cunosc de o viață, am impresia că știi tot ceea ce gândesc, știi tot ceea ce simt. Și mai văd aici o conexiune cu o persoană din trecutul tău. Și uite, persoana asta va considera că are un noroc prin tine, da? Și îți va spune acest lucru. Din punct de vedere profesional, văd o șansă, o schimbare, ceva ce e destinat să fie așa. În mintea ta, da? Va fi ceva aici ce se va întâmpla pe un termen foarte scurt și te va surprinde foarte mult această situație. Te va surprinde foarte mult. Deci, schimbări foarte mari. Și din punct de vedere profesional, repet, eu văd aici ceva extrem de benefic pentru tine. Personal, este clar că apar niște schimbări, da? Asta e clar aici pentru tine, dar schimbările apar în momentul în care tu te vei elibera, da? Sau vei spune că indiferent de cum merge relația, tu ești fericit, tu cu tine, nu te interesează nimeni și absolut nimic. Bun, hai să clarificăm puțin anumite lucruri de aici și să vedem despre ce este vorba. Vreau să văd în primul rând, da, ce sunt cu aceste discuții. Wow! Văd că cineva îți va propune dragoste sau îți propune o întâlnire pasională, cineva îți va comunica foarte rapid. Este o persoană foarte energică, plină de viață aici, care îți va face o surpriză. Poate să fie o persoană până în 35 de ani sau undeva pe acolo. Wow, dragilor, aici este cineva care pur și simplu nu va mai suporta și va acționa, va spune ceva. Mai văd un nou început, deci o nouă persoană care poate să apară sau o nouă dimensiune în această relație. Cineva îți propune să construiți ceva de la zero, să mergeți împreună. Văd că e un împărat, adică fie o persoană din zodia Berbec, fie o persoană foarte sigură pe ea. Poate să fie tatăl, șeful, o persoană care are foarte mare autoritate și care este foarte sigură aici că își dorește un nou proiect, își dorește un copil, își dorește ceva stabil. Da? Ceva stabil. Uite, veți avea niște discuții. Hai să vedem aici și despre ce este vorba cu această femeie. Cine este? Ce-i cu ea? Uite, este cineva care fie vă face cunoștință, fie cineva care intervine în relația aceasta tocmai pentru ca lucrurile să funcționeze. Da? Hai să vedem acum ce este cu următoarea etapă, pentru că aici ceva e ciudat. 9 de spade. Văd aici un stres foarte mare în legătură cu un grup de oameni, în legătură cu o întâlnire în familie, poate îți vin persoane în vizită, știu eu. E un stres legat de bani, e ca și cum te simți că nu ai suficienți bani aici sau e ca și cum te vei stresa puțin privind partea financiară a lucrurilor. Mai văd pentru alții. Dar totuși, uite, persoana asta te va ajuta, te va ține de mână, îți va fi alături. Mai văd o conexiune cu zodia Leu pentru unii dintre voi. O bucurie foarte mare aici, dar e ceva ce te va stresa. Poate ai un eveniment, o zi de naștere, ceva important. Da? Ia să vedem ce blochează această persoană. Ce blochează? Blochează o perioadă în care tot a stat și s-a împotrivit destinului sau blochează o perioadă în care s-au ocupat doar de
partea profesională, da? Și se gândește serios să se ocupe puțin și de viața sa. Cu toate că îi va fi cam teamă aici. Spânzuratul. O conexiune cu zodia Pești și omul ăsta sau cineva din jurul tău pur și simplu va începe să te vadă dintr-o altă perspectivă. Se va simți foarte prins de către tine. Și va considera că tu ești destinul său și uite, e ca și cum discutați aici de o mutare împreună, discutați de o relație ceva mai stabilă între voi. Și văd și pe cineva care îți va spune niște vorbe, că e ca și cum spune, uite, e destinat să închid situația respectivă, e destinat să merg într-o altă direcție, să mă bucur mai mult de viață. Poate e cineva care spune, gata, încep și vreau ceva stabil, nu mai vreau să-mi pierd vremea, nu mai vreau să pierd timpul. Hai să vedem ce se închide așa rapid, că nu-mi dau seama. Lumea, wow, deci pentru tine, uite, văd o bucurie foarte mare. Un final karmic, o eliberare, un răspuns pozitiv, te vei simți foarte bine, te vei simți ca și cum ești în lumea ta, ești acolo unde trebuie. Da? Se închide, uite, o perioadă de trădări, o perioadă ciudată pentru tine. Se închide ceva legat de un inamic pentru unii. Și în sfârșit îți recapeți speranța în această persoană sau speranța în legătură cu locul de muncă, în legătură cu situația în care te afli. Uite, deci ceva se lasă în urmă, neapărat. Fie tu lași în urmă ceva, fie această persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.